ordonanță militară numărul 25.327 din 10 mai 2020. Vino Stranu. Articolul 1. Guvernul României, la ieșirea din izolarea cu coronavirus, va acorda IMM-urilor 1.000.000 de euro pentru dezvoltare sau chiar mai mult firmelor mai mari. Articolul 2. Cetățenii României care la data împlinirii acestei... Mai rar. Ok. Cetățenii României care la data acestei ordonanțe au împlinit vârsta de 65 de anișori vor beneficia de ajutor de stat pentru a putea trăi în continuare în izolare. Bâști, dispari.